Bună și bine v-am regăsit la un vlog. Eu sunt Mine și astăzi ne jucăm Brawl Stars. Eu m-am jucat în trecut Brawl Stars și așa am ăștia. Am zis cu cine ne jucăm. Haideți să facem gen ca pe TikTok. 1, 2, go, stop. Ok. Eu nu am skin-uri, din păcate. Îmi pare rău că n-am skin-uri, dar na, vreau și gadgeturi. Go, stop. Okay. Go, stop. Do. Ok, haideți să ne jucăm. Bună. Nu știu ce am făcut. Eu nu mă pricep cu Bartidana sau cum îl cheamă, așa îi zic că na. Bă, deșteaptă, bă, Petru. Doamne. Dacă ești un abonat îmi cer foarte mii de scutizare. Ok, încă mi-a rămas ăsta. Ce bine. Mă descurc la oșelinitos. O pitipitipus. Ok, mai avea un pic. Mamă, dar ce bună-i serie. Acum observ. Haide și Lilitos, banditos. Haide și Lilito, omoară pe cealaltă. Mă, dar câți mai sunt? Mai sunt doi, ei doi mai sunt, ok. E dacă te miști, cel mai poți să apar. Ok, uite că acum o să câștig. Bun. Am câștigat! Dacă auzi și alte lucruri, stați. Na. Mă mai uită la niște lucruri pe YouTube. La videourile mele, na. Mă întreb ce brawler. La 500 să-mi pice asta, cum o chema, nu mai știu. Da. De aceea să-mi pice iar ăsta, nu știu ce. De aceea o să-mi pice ăsta la 1000 de trofee. Dacă mă joc, după aceea o să-mi pice ăsta, care să-mi pice la... Ok, tigre. Vreau să... la 5000. Vai! Acum, haide să ne jucăm cu ăsta. Ok. Haideți pe asta. Bun. Brawlerii mei preferați. Bă, dar cum nu mă pricep deloc, adică... Cred că mă pricep, dar nu cred. Sad. O să-mi fac viața. Mai intrați la noi în casă. Dar știi pe unde? Că tu n-ai... Ce n-am? Am ieșit de la mine din casă. I-a uitat și trebuie. Ai tot ce trebuie? Ți-ai luat și tu geamuri ceva? Bulie gen ca Max, dar că nu dă viteză la toți. Dă viteză la ce? Asta e chestia.
Nu de ce mi-am folosit ăla doar pe drum. Eu te apăr pe tine, tu cu mingea, da? Tu cu mingea, eu te voi apăra, dacă nu o să mor în viața asta. În viața asta. Gata! Că nu mă interesează dacă mor. Nu. Orice să nu vină mingea, eu sunt apărător, da? Aoleu, mi-a căzut pe papipi. Și acum unde sunt? Așa, sunt aici. Stai să mă dau niște bani dacă tot așa. 17.000? Ce ziceți, cocorișor, că aș putea să-mi iau un propor nou. Yes! Am câștigat! Stai, ce? Mi s-a dus timpul. Schimbi, doar așa. De ce nu pot face? Dar scriam acum. Schimbi. Nu. Gata, am câștigat. La 5 secunde. 8 trofee. Bun. Ok, haideți să deschidem. Țineți pumnii sau degetele sau ce vreți voi să împingem brawler. Ce brawler vreți voi? Firar. Nu mi-a picat nimic. Ce slab. Milena, ce slab. Măcar putem să upgradăm pe nu. Păi, nu mai văd eu bine. Îmi place muzichina asta, dar nu știu cum să-l fac să-mi iau. Da, îl cheamă Barley. Barley e mămălie. Barley. Mă. Vreau să văd și skin-urile lui Bull. Bull n-are nici... Da, trebuie să aibă. Adică... Dar de ce zidurile mele sunt mai înalte? Astea sunt familie. Uitați, asta se cu săgeata. Eu nu știu ce fac aici, dar cred că fac ceva rău. Vedeți, e acolo. Uite aici, frate, ai 8.000, vină și ia-ți. Yes. Uite, dar plus 5 care mi-ai deja. Ce mai aveam? 2-3.000. Cât costă etajul motor? L-ai cumpărat? Cât a costat? 9.000? Bine, hai, mă duc și eu acum. De cum v-ați numit cu 4.000? Nu investesc în chestii care... În etajul de sus? Conveier. Da, vezi, ca să facem mai mulți bani. Și noi ne-am mult de conveiere. Stai să vedem conveier ăsta de 5.000. Aoleu, dar n-ai bani. Am rămas fără bani acum, am 195. Conveier se pare că este banda asta de la Kaufland. Deșteptule, tu nu vezi că dau gol la mămăligii tăi. Uitați, am dat golul Mili. Și oazele 5.000 să mai merite puțin. Mamă, dar ne descurcăm bine. Atunci am zis să termin. Gata. Eu am mingea. Am uitat. Ia zi tu, tine. Ia tine de la mine migrați, Cristina. Nu te știu ce așa de aici. Dacă poți să iei ăla de la papă. Am mărit. Și așa acum pot să apăr.
Cine se atinge de mine îl fac măr! Chiar aveți mai puțin să dormi ce cu cine tu? Stai că știu, câști. Vezi că dai și cu apă, ai văzut? Ai găsit efecte cine ai. Serios? Da. Noi, cocolișilor, eu zic să terminăm pentru că sunt prea bengoasă, sunt prea fantastică, da? Da. Nu mă atinge și eu zic cocolicii să apase butonul de Cocolite. cocolate! Yes! Vedeți data viitoare. Am făcut și asta. Astea sunt misiuni, să înțeleg. Nu înțeleg care e faza cu astea. What the heck? E sincer, mi-ești la ăsta, dar n-am gemuri, că am doar 20. Asta e chestia că mineam pe ambele dacă aveam gemuri. Păcat. Am 17% baterie. Mai jucăm un match. Bun. Haideți să ne jucăm asta. Ok. Cu Shelly Bandita. Bandita Shelly. Revin peste 2 secunde. Bună, bine v-am găsit la un episod din Roblox, suntem aici împreună cu Max. Salut! Suntem oameni buni din nou în acest video. Și avem parte din un aplic cu fermă. Și dați-vă la ușorul ăsta, vă puteți să ia. E sau ca portar. Portar! Am revenit, scuzați-mă un pic că am avut nevoie de ceva chestii. Și a trebuit să intrăm iar în match. 2 secunde. Stați puțin, mergem în vizită la un albar de la mare? Ați fost Gata! în Spania, ați apucat să mergeți Scrieți în la comentarii ce acvar aveți și ce pește aveți. Eu îi cunosc pe toți. Și am mai făcut asta un clip pe canalul meu și mi-ați făcut combinații de pești de apărat cu pești de apădulce. Firar! Torcamerul a avut acvariu. Știe torcamerul! Bun, deci am ultimată. Deci avem cu noi o lanternă, avem o Nu, n-am nevoie de poco. Voi trebuie să rupeți butonul de Puște. Da! Yes, tot am la golo! Mamă, ce față! Două bandite, două bandite. Am avut 10 viață iar. Uitați mingea aici, se învârtea. Deci o voi și de aici. De ce ești furioasă? și n-are bani de botox. De asta e încurajat. Dar promite că e faină în general. Nu știu ce am...
Ce-am făcut? Uitați, oameni buni, copii, uitați-mă în stânga și în dreapta, înainte să mă găsesc stradă. 100% că să ne lovesc ăștia, cu 1% de cât au avut construiți. Bun, bă, deci ultimata lui Sally, faină rău. Să-mi felicităm, să-mi felicităm. Acesta exista varul la care mergem în vizită, ce bine arată. Gata, deja s-a terminat, eu mă jucam. Ăsta, Poco nu-mi place, nu știu de ce se zice că Poco e foarte slab, dar e bun, adică nu știu de ce. Că pe mine nu prea mă interesează viața. Încă nu știu dacă pe voi vă interesează viața caracterelor și chestia asta. Am luat hartă. Da-o! Eu o să fiu ghida voastră. Ce? Partea de sus. Asta mi-a permis partea de sus. Care? Ok. Big Gum. Cu Big Gum trebuie să joc cu Max. Ce frumos este suge. Unde-i Max? E atât de frumoasă cu tine să mănânci, sper că nu pe mine. Aoleu, credeți că o să mănânce pește? Haideți să ne mai jucăm cu așa, încercăm pe asta. Bă, da, Vedeți că ne dorița. Între timp, haideți să vă uitați pe aici, să vedeți. vreau să mă joc pe ea. Scrieți în comentarii. Vreau și eu pe harta asta, ce să fac? Mă doare și capul. Lasă-mă să mă joc pe harta aia să o văd. Da, deloc frumos. Dacă nu mă ștergi, vreau să o glumeam. Asta cine e? Uite, ar trebui să figurești. Uite, am făcut. Nu știu de ce am mers. Cred că am mers doar degeaba. Ba. Și ăsta nu-i dispus, uite asta. Eu stau așa la pândă. Asta e peștele pro. Eu îi dau la găsește pe Nemo. Dacă vine cine. Da? Mai din Nemo, ăsta e vreau și eu. Ce mi-am dat. Nu l-a dat lumea și că nu se mai Ieși. Felix, hai să vezi care... Mâță. Ce scrie despre ea aici? Doamna ghidă, ce zice? Știi că... Și de acolo ne luăm eu ca să scriem la școală. Ce Că ele sunt și merg, ci doar că fără cochilie. Și sunt cele mai rapide de vertebrate. Sunt cele mai rapide, știați asta? Bine că-s vertebrat. Au două tentacole care sunt cele mai lungi. Mai lungi decât celelalte. Da. Poate să fie și canibale. Se mută între ele. Mai mai. Deci 1 la 10, bun. Au 3 inimi, nu știam. Cam de ce cum de... Creierul lor are formă de bumbon, așa, cocolicilor. Vai, dar ce fain să vezi lucruri noi. Ador să vezi lucruri noi. 13 la 0. Băi, uite, am invitat la cină romantic și tu mi-ai călcat pe cap. Cristina, am să-ți dau un hot dog. Mersi. Hai să mâncăm. Wow! Hai, ce faci? Tu mai luat pe masă, da? Mănânci tu, fata. Mănânc, stai puțin, vreau să ne facem o poză. Susan, pleacă de aici cu Susanul tău. Susan, pleacă. Așa, vreau să ne facem o poză. Da, știu că aia sunt eu. Asta cu verde sunt eu, să știți. Dar cu albaștri sunt echipa mea. Dacă n-ați mai văzut Brown Stars, dar sigur n-aveți cum să nu vedeți așa ceva. Adică, au! La mâncare? Nu lăsăm mările. Hai de cap. Elev, ce se întâmplă acolo? N-am asta zice că este alergică la cartofi și nu s-a putut abține pentru cartofi prăjiți au tot de bine. Te înțeleg. Nu să fie alergic la cartofi. Ce mai e alergie, cartofi sunt așa de buni. Mai sfârșiți! Da, dar noi mâncăm prăjiți odată la 3 luni sau la 5 luni. Mi-a stat o grămadă să caut să pun ultima taia. Find the bag. I-a găsit cineva. Mamă, dar ce fericiți sunt ăștia 3. Am fost atât de speriată, dar nu... Măcar luați-mi voi viața mea. Ăstea nu au avut. 6-3 vai, o să câștige ei. De obicei, eu câștig. Să continuăm.
Nu știu de ce am dat eu 2. Uite. Cei care vizitează vor vizita. Ăștia încă mai vor să mai mănânce. Bravo! Ți-ai pus-o degeaba! Zice, sunteți pe mâini bune, aduceți-vă Nu ce... Să pun ceva pe cineva bun. Ești fă din gură, ești bă din... Aoleu. O bat pe aia, o Bine, bat. toată lumea, suntem cât pe ce să intrăm în tunel. Acum, asta Nu- o să fie cea mai exotică carte dintre toate. Chestii colorate, Au, m-a atins. vedem toate chestiile colorate cu călușilor. 10 la 6. Vreau să ai ăla 6, dar nu reușesc. 7, 11. 64 de kg. Ok. Sau 6 ani sau 4 ani, nu s-au putut decide. Ok, haideți să mergem. Vreau pe Shelly, bandita, bandita, bandita. Gata, s-a terminat. Aoleu, ce vreau să le... Vreau să le lau și pe alu Shelly, Lilia. Cristina, fă-i poză cu camera. Cristina, uite, fac poză. Cristina, uite pe mine. Am o grămadă până ajung la 7. Dar măcar vreau să văd și la 7 după meciul ăsta. Alea, mă, bun, bă, n-am o să face tare că ăsta face parte din nu mai știu ce brawler. Ce asta? Da, fac poză. Am rămas fără cuvinte. Fac poză din aer. Ha! Dar și eu la fel. De că nu eram pe bul aici. Făcea poză din aer. Peștele piții, nu o să vezi. Uite, peștele piții cu buzele. Peștele piții! Și că au și rechin, da, i-am văzut deja, i-am văzut. Ticăluțul ăla. Și că rechinii sunt cei mai populari aici. Toată lumea vine să vadă rechin. Stați puțin. Cer scuze dacă vă las acum echipă. Yeah! E un fantomă? Nu vreau să rămân pe el prima acum. O zis că ăsta e teritoriul lui. Ce căutăm noi pe teritoriul lui? Crezi că după ce pești faci pe gătar, gata, n-am văzut unde să faci Zice, fantomă. nu-mi place ca oamenii să fie aici și să-mi ia prietenii. Prietenii mei aparțin oceanului. Are dreptate. Ăștia sunt închiși aici, sărăcuți de ei. Da. Dar vrea să se răzbune pe noi, dar noi n-am nicio vină, că doar oamenii să vizită. Și așa nu aveam multe gemuri. El prima are 5. De fapt, Trebuie să găsim. da, tot 5. Aoleu, dar eu sper să nu nimic în mai ce să facem. Ia întuneric în fiecare joc! Vreau să-l omor pe Și că trebuie Cacalino. la dezmembrat. Mamă, acum ne suntem la egalitate. Avem lanternă. Găsim părțile, Cristina. Bine, găsim părțile. Ok, ce? Nu. Ce trebuie să facem? Ce zice? Ah, da, și așa, oricum nu puteam să le iau eu, că oricum măream, adică na. Lăsați puțin, unde s-a dus doamna Suzana? Unde este? Că nu mai văd. Ok. Ieși! Da, era Bine că am luat doar un gem. reținut ce moare. Asta că ceva se întâmplă. Ce-i? Piramida asta? Nu înțeleg. Nu e un fel de... Ia, Oh my god! Grijă pe A șujană! prins-o pe doamna Suzana! Dar până la urmă, Ok, mi erau 3. Am câștigat. Asta mic îmi place. Oh, nu, ce ar trebui să ne facem? Cine a zis să pe șujana? Nu de atât, dar datorează bani. Vreau să luăm 6 în episodul de azi. Scafandru, îmi iau, fac o trăsură de cai și mi iau și o rechină așa în față și salvez pe toți. Zice Blonda, nu faceți griji, oameni noi. Hai, Hai să vedem, hai să vedem. Bine, deci mai fac runda asta și dacă... Și încă una... Vină după linia asta, după cameră. Mi-e foarte somn. Ai 40 secunde. Am avut un obstacol în față și am crezut că nu pot mai merg. Vine un mușcat un pește, ai grijă. Aoleu, nu știu dacă sunt așa de muscăcioși. Hai, te cameriță cu mâniță. 26. Hai să salvăm pe Sujana. Hai să salvăm pe Sujana. Și cum te duci jos să stai? A, te duci așa? Doamna Suzana, cum o putem salva? Ne zice și nu. Ca să se vină E gen, chestia e că i-am omorât pe toți, dar n-aveau nimic, nici nu înțeleg, dar m-am omorât și pe mine. Ăștia cum stau? Asta e faza. Stau cu capul mai în jos.
Ne vă mai puneți voi cu Milena acum? Bă, de ce dai în mine? Tu nu vezi câtă viață mai am eu. Eu stau în cap, vezi? Cine poate să facă la mea de voie? Vezi că s-au deschis cușca. A deschis cușca? Ok, cum a deschis cușca? A, deja avem 10. Wow! Mai Susan. Am plecat cu Suzana. Sunt ok, datorită vouă. A, era el pricaca. Văd și coperișii. Și așa avem 11 la 1. Bine că le zi la toți. N-a făcut și ăla. Mai avem foarte puțin. Bă, peștișoare, du-te de aici. Da, ok, mai avem un meci. Chiar ne arată... Avem un meci. Deci îmi grab și atâta. Get back into the tunnel. Nu calculez eu deloc. Care-i tunelul unde? L-am văzut și o să... Tun, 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 tun. Se laudă, îmbușca de chinul, Cristina. Și acum ce facem? Și că reținul poate să vină oricând și să întrerupe curentul. Nu faceți griji. Cu cât mai Și ce fac de un vârt? puteți să găsim porțile. Facem pe la Nu vreau să sunt pe toți undeva ca să le dau ultimata. Asta e chestia la mine. Trebuie foarte bine să le ascundă. Că n-am văzut nimic. Poți să treci chestia asta? Uite o parte, iară de cameră. Ia ore, uite aici, uite aici, mai la cât ăsta. E la cât ăsta. Ăla e la cât. Păi nu poți să treci. Hai să găsim. Bine, Hai să găsim părțile. aici. Dar Cristina, vine din noastră, vine la masă repede. Uite aici la masă, e o chestie, ia-o repede. Așa, am luat-o? Cred că l-am luat. Hai, două nu trebuie să te mai găsește. Și e enervant trenul ăsta. Dacă moare ăla cu 10, ne-am dus. Gata, au găsit-o cameră. A găsit-o? Unde, sus? Da, hai să vedem. Și numai și cu ultimata. Băi, ce frumos e, ți-am sfârșit de lumină. Găseam masa aici și eu și Cristina. Și Arată foarte bine. fac știu cinște. Acum, ce facem? Nădina zice, haideți să plecăm de aici. Nădina, dar nu te duci de pe masă, nu poți să stai pe masă. Nu te merge la terasă de afară. Hai să vedem. Nu merge. Când se întorc unii profesori? Aveți idee? Bani. Cristina, nu, trebuie să mă uite aici chestia asta aici. Cine sunt blocate, da. Cam ce dacă Cristina, nu mai zis deschis. Sorry, zice aici. Bă, fratele meu. Acum, trebuie să... Ok, haideți să ne mai jucăm și câteva de astea. Ca să facem și pe 7 acum, pe bune. Și să termine bateria. Să reducem la gift shop-ul, da? Ce a fost aia? Că nici măcar un hit cred că n-am dat. Ai cu ce? Ai cu flotări? Trebuie să găsim ceva cu care... Mele mele sunt de gamer și nu sunt strict. O rangă bangă, ia unde? Șușu, Rangă bangă... A găsit careva vreo rangă bangă? o, printre chinul. Aoleu, bune! Le atași. Bună mea. Dar de ce nu murește rechinul ăsta? Hai sus la... Băi, nu! Nu, Cristina, să nu veniți după camer! Toată lumea să nu vină după camer! Hai de capul meu, rechinul era sus! Hai înapoi sus, reveniți după camer! Reveniți după camer, și de ce au venit după camer înainte? Cristina, e sus, așa, stai să mai aici sus, dacă ești la sărim jos. Uite, de pe poate, deci mai 3 secunde. Mama mia, ia din viață! Trebuie să supraviețuim, da! Ce bine petrecere! Aici jos. Ceilalți? Nu veniți sus! Nu! Hai jos, vă veniți la sus! Au! Nu mă mai prins, domnule rechin, că eu sunt cu minți, eu n-am spus nimic rău! Iubesc peștii! Iubesc toate animăluțele și plantele! Aoleu, vine cu mine, pe mine! Dar e chid că a fost cum îți facă. Aoleu! Dă-i bani, că asta și vrea jocul. Zice jocul, bă, știu, depinde de chinul ca și dai bani în joc. Bine, că n-am fost așa. Dar acum o supraviețuit!
de bea un gol am dat. Ce? Ai luat o statuie, coleg de bun. Uite, e una cuște cu noi. Nu, mă pe primul acum am luat Nita din echipă la mine, mai am 28 de secunde. E safe deocamdată. Bravo, am câștigat. Ui! Am găsit ciuc! Să-mi ziceți în comentarii când mai vreți să ne jucăm Brawl Stars. Deci mai fac un jungle bubul și gata. Ok. Dacă vreți voi harica pe mine, nu problem. Vreau și eu să merg la un gift shop. Cristina, vezi că caracatița și peștii se mișcă, vezi? Ai care uși mănânce caracatița. Dar nu merge de apă. Și aici ce trebuie să ai? Ok, pe unde? Acolo, unde e generatorul? Uite, filmez pe cameră, uite așa pe cameră. Ok, hai de capul meu. Hai de capul meu, mi-e frică. Filmez pe cameră. Cel mai mult de data asta vrei. 50, Cristina, dar tu să supraviețuiești când ai făcut 1000 de ori la viața ta. Și din nou 75. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? De ce se întâmplă? Că te-o dat de în apă. Măcar voi ați reușit să faceți ceva. Să plâng când fac 3-2. Am băgat mulți bani. Așa este când merge aici la... Dar cum ai putut să faci obiul? Nu știu, am sărit pe mingea aia de acolo. Era cineva care a pățit în față mea și cred că te era. Da, ia din asta. Nu, m-am îndrăghit. Ce ți-am greșit? Așa, bine că-i de-a mea. Și la rotisor? Sper să nu moară. Asta este aria mea. Dar atunci lasă-mă să plec și-ți vezi tu de area ta, în aripa ta. Dar nu, că el cred că vrea să distrugă totul. Dar dacă-ți bagi distrugă, Uite, 5-2 de aia mea. dar nu te Da. interesează-te. Că la baie. Băiat sau fată, nu știu cine ești. Vrea să ne tortureze. Vrea să ne chinuie. Credeți tutorul? Nu știu, Osmarin. Și ce-o zis? Bine, ce? Spuneți că vrea să ne țină pe noi aici, ca să vedem cum este să fie închis. Asta în izolare, lasă-mă. Știu cum este. Știu cum ești, pe știi. El este foarte supărat pe Zana. Te spun cu Zana. Oh, ce față am Zana? Pe mine Să o și la față. Dar ce ți-am făcut eu? Aoleu, eu cred că eu o să Deci am făcut și ăla. Ce, mă bucur că ai plătit 57 și 50 de astea. Ok, deja l-am făcut și ăsta 8. Pe cine să băgăm vreau pe